Bun de salutare toată lumea, și am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi facem Minecraft Skyblock și haideți să începem. Am văzut mapa în poze, acolo este parcă un shop, parcă acolo e insulica aia mică, aici ce să fie portalul și acolo este un spawner, doar că nu este terminat și trebuie să-l termin eu. Așa că să începem. Să luăm ce este în chest. Două uituri iau ăstea și cookie porcio. Să păpăm. Dar nu înțeleg de ce e bug-ul ăsta care când iau un item se pune pe două sloturi. Și haide să începem. Să punem ăsta. Uite. Să iau așa. Să-l pun aici. Dacă vă întrebați ce este pe fundal se aude hamsterul meu vărzică, roade sârma. I-am luat vitamine și astea, dar tot roade sârma. Dă-te mă de aici, porcule. Are vitaminele în cușcă, dar nu mănâncă, nu vrea să le mănânce deloc. Bă, stai să fac un crafting table. Un crafting tabel. Să-l punem aici, să fac un de ăsta, cum se numește? Târnăcop. What the fuck? Ce ia foc? Nu contează, dar o să ia foc. Da, să fac acolo. Aia. Gata. Sau pot să dau direct. Să țin apăsat. Sper să nu ia ăla foc. Se strice. Acesta cred că o să fie o serie de vreo 8-9 episoade până explorăm toate insulele și terminăm ăsta. Ne facem armură de diamant și de astea. Și ăsta să-mi fac un târnăcop de piatră. Să dau mai repede. Uitați cât de repede merge acolo. Da, fac la acolo. Da, să te repede merge. Doar că cad în apă, dar nu înțeleg de ce. Ia. What the fuck? No! Stop! Fuck! No! What the fuck? Ok. Bine că n-au căzut toate itemele în lavă. Bine că n-au căzut itemele în lavă. Doamne. Mai bine așa. Să stop și ăsta. Așa. O să fac, uite așa. Hai mă. Dacă iar cad, mă supăr. Uitați-vă, na. Îmi iau falling, îmi iau damage. Așa. Perfect. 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 Na, mă. Așa. Ca să termin aici cu ăsta. Așa. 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 Asta aici nu știu ce caută. Așa. Opa, așa. Gata. Perfect.
Să nu cadă ăstea în lava, atâta e treaba. Și revin eu după ce fac jumătate de stack. Bun, și am revenit după cum am spus, am jumătate de stack. Și o să minez până se termină târnăcopul. Și cred că atât este destul. Bine, nu s-a terminat târnăcopul, dar tot aia. Să iau niște lemn. Ne facem aici mulți chestii și acum o să iau lemn și o să fac aici. Nu știu de ce am mai făcut un crafting table. Da, fac cu mine. Nu mai știu să joc. Să iau să fac un furnal, dar nu știu de ce l-am făcut. Dar totuși să fie aici. Să fac ăsta. Hai mai repede, torțe, că se întunecă și vin monștri. Torțe. Hai, torțe, hai mai repede. Mai repede, mai repede, mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Hai moș, hai. Torță. 1, 2, 3, 4. Hai. Da, o să-mi fac o sabie. Hai, sabie. Avem sabie. În caz de. Hai să mai minăm. Să facem un stack. Să... Da, fac! De ce mi iau damage? Da, fac! Mi iau damage. What the fuck? Bye! Oh my god. Să mă stup aici să minez. Să minez așa liniștit. O să strâng eu un stack și o să... Bun, deci după cum vedeți am strâns aproape un stack. Și haideți să mergem pe insula aceea. Haideți să mergem și să facem aici un pod. Un mega pod. Și am văzut noi acolo. Așa. Nu mă pricepe prea bine să fac poduri de astea pentru că mă joc de pe telefon. Dacă aș fi de pe calculator aș reuși. De pe calculator v-am zis, o să filmez de la vară. Da, de la vară încolo. Nu mai este mult până îmi iau calculator. Dar tot o să filmez eu de pe calculator și un video. Măcar unul. Când o să am calculator o să apară CSGO clar. Nici nu mai stau pe gânduri. CSGO e jocul meu preferat. Just pe bune. Cât mai e? Oh. Încă un pic. Sper să-mi ajungă un stack. Hai. Un stack, zică merge un stack. Aoleu. Hai un stack. Hai, stackule. Hai, stackule, mergi. Hai. Zică merge. No, mai trebuie câteva. Dar las că folosesc lemn. Și mă scuzați dacă vorbesc un pic cam încet, dar n-am ce să fac. Pentru că nu știu, așa vorbesc eu încet. Hai, zic că ajung de aici. Uai, ce-i asta? Un cap de gripper, un golden apple și un de-ăsta. Nu mai știu, văd.
cap de gripă. Ia. Fără cu. Fără cu. Ha. Da, sunt curios. Unde sunt? Chestiile astea ce sunt? LOL, sunt lanterne. Ce... Ok. Ce tare. Lanterne, efectiv lanterne. Opa, ușor. Efectiv sunt lanterne. Bun. Ce cu lanterne ce o să fac? O să le pun pe aici. Sau o să le folosesc la design din casă. Eu pun acolo. Hai, niciun sapling, bă! Să tai copacul ăsta, poate îmi dă un sapling. Măcar unul. Măcar un poiet. Să-mi dea un poiet. Nu înțeleg de ce nu mi-am făcut eu topor. Asta nu înțeleg, de ce nu mi-am făcut eu topor. Hai, dă-mi un sapling. Sper să-mi dau un sapling. Mi-a dat? Da, mi-a dat două. Oh, ce bine. Oh, ce bine. Să-l plantez. Așa. Bun. O să revin eu și o să strâng niște lemn pentru ca să facem o casă. Bun, după cum vedeți, am 20 de bucăți de lemn, am tăiat copacul de acolo și haideți să ne facem o căsuță unde să o fac eu, că nu prea mai am loc. Hai să o fac, să strâng niște cable și să fac acolo o platformă pentru căsuță. Nu-mi trebuie mult. 5. Sunt bune. Una, 2, 3, 4, 5. Gata. Bang. Și bang. Gata. Pentru chiar gata, dar trebuie să fac eu aici chestiile astea. Cât am filmat. Am filmat destul de mult cel. Nu. 1, 2, 3. Bun. Trebuie să mănânc cochii porcio. Nu! Mai trebuie lemn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Revin eu după ce mai strâng lemn.